Alege o bancă orizontală și poziționează câte o ganteră de fiecare parte a acesteia. Pune piciorul drept pe capătul băncii și îndoaie trunchiul în față până când partea superioară a corpului este aproximativ paralelă cu banca. Așează apoi mâna dreaptă pe celălalt capăt al băncii pentru sprijin. Folosește mâna stângă pentru a ridica gantera de pe podea, păstrând în tot acest timp spatele drept. Palma mâinii trebuie să fie îndreptată către bancă. Aceasta este poziția de start. Expirând, trage gantera în sus și spre șold, menținând brațul aproape de corp, iar trunchiul nemișcat. Concentrează-te pe tensionarea voluntară a musculaturii spatelui odată ce ajungi în poziția complet contractată. De asemenea, asigură-te că mișcarea este realizată cu mușchii spatelui și nu cu brațele. Trunchiul rămâne fix și doar brațele trebuie să se miște. Rolul brațelor este doar acela de a ține ganterele fără a genera altă mișcare. Prin urmare, nu încerca să tragi gantera cu ajutorul brațelor. Coboară gantera în poziția inițială și inspiră pe măsură ce efectuezi acest pas. Continuă pentru numărul dorit de repetări, identic pentru ambele brațe.